Dacă vrei să gătești sub presiune, ajută-te de Oala Minune. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimit ingredientele la tine în bucătărie, cremozitatea la ea de nu vin scăt. Timpul de pregătire și de gătire scurtat mai bine de jumate. Wow, de mult n-am mai mâncat o ciorbă așa de bună. Ia câtă oala și fii atent și frumos o pornești. Ai și o liniuță, apeși pe ea. Ia ca așa. Și fii atent aici și ecran șmecher. Mai o leac și tu ești la televizor, nu alta. Ia, te întreabă și gătim astăzi. Putem să vedem prin biblioteca de rețete și bunătăți vrem să gătim. Ia fi atent tu cum apar. Îți alegi de ei și vrei și de grabă le gătești fără nici o problemă. Uite aici butonul de Wi-Fi, acum și activăm ca să fie treaba bună și să ne apucăm de gătit. O să alegem o rețetă tradițională românească, că vorba aia, trebuie să gătim românești. Așa că hai să ne mai plimbăm o leacă prin meniu, să vedem ce mai avem. Avem varianta de rețetele mele. Da, putem salva rețetele și când vrem să facem preferatele, nu m-am umblat aici și imediat le-am găsit. Avem ingrediente de gătit, simplu ca până ziua. Apeși aici și zice, vrei cu amidonoase, vrei carne, vrei legume, vrei pește. Hai să vedem cu carne, că acum se termină postul și o să avem nevoie. Ia uite și iepuri, miel, carne de pasăre, de porc, și vrei, domnule, o minunăție, nu alta. Ai și vită și vițel. Și eu zic să ne pregătim să activăm Wi-Fi la oala asta. Da? Avem aici setări, apăsăm pe setări, simplu scrie aici mare setări Wi-Fi, activează Wi-Fi, da? Apăsăm pe el și căutăm rețeaua Wi-Fi. Puneți mâna la ochi, eu îndată am să bag parola ca să igieni, da? După ce ai băgat parola, iactă, se conectează. Conexiune în derulare. Paul, nu ești Constantin că stai plecat cu pluta. Ia uite, te-ai conectat cu succes la rețea, Paul. Ok, m-am conectat, i-am dat ok. De acum și pot zic, hai să-ți arăt cu aplicație care șmecheria. Ia uite aici, aplicația MyTefal. Zice, bună ziua șef Paul Constantin, ce pregătim astăzi? Ia să vedem ce avem noi pe aici. Avem odată sugestiile, ia câtele astea. Ia și la bunătăți, ia uite și la bunătăți. Și de aici poți să faci chestii. Ia uite, ai 429 de rețete. O bunătate, nu alta. Din frigiderul meu. Bună șmecheria asta. Că scrie aici așa prin frigider și el gătește cu ingredientele care le ai în frigider. Mai ai și ghid de gătit. Și că găsiți metoda de gătit potrivită pentru ingredientul dumneavoastră. Adică dacă vrei să te joci cu un morcov sau cu o barabonă, îți spune exact cum să o gătești, să-ți iasă așa cum trebuie. În toate astea, intra pe ele, pac, îți spune etapă cu etapă, cum să gătești ardeiul gras, cum să gătești bulgurul, cartoful nou, cartoful dulce, ciuperci, șampinion, conopidă, creveți, o minunăție. Toate, uite și tu, toate sunt trecute aici, să știi exact cum trebuie să faci, să-ți iasă și așa trebuie. Ce simplu lucrez și cu aplicația. Foarte intuitivă pentru orice tolomac ca mine. Așa că mergem mai departe. Universul meu aici e simplu, treaba că aici pot să-mi fac eu caietul meu, creațiile mele cu rețete, cu tot ce trebuie. Pot să-mi fac și listele de cumpărături, iarăși o șmecherie foarte tare. Iar astăzi, pentru că vreau să merg pe tradițional românesc, cu vorba aia gătește românește, am să aleg vestita ciorbă de burtă. Asta am să o fac. Ia cât tu aici, cu ingrediente, cu tot ce trebuie, cu sfaturi, cu rețetă. Hai să vedem dacă ciorba de burtă o să iasă o nebunie, domnule, o nebunie. Hai la treabă! Gata, dragii mei, am toate ingredientele pregătite. Am zis că fac ciorbă de burtă? Am zis că vorba aia nu e prima dată când fac ciorbă de burtă. Și acum o fac la Tefal Cook for Me Touch cu Wi-Fi, potrivit pentru zilele în care nu prea ai timp să faci de mâncare. Eu pățesc des. Indiferent că ești novici în bucătărie, indiferent că ești experimentat în bucătărie și nu știi să gătești, ai tot ce trebuie. Da, și are și 13 moduri de gătire, dacă îți vine să crezi. Iar una care excelează cel mai tare este modul de gătire expres. E senzațional. Gătești la super viteză. Peste 150 de rețete în mai puțin 10 minute. Alegi rețeta, jap în 10 minute ai mâncat. Zona de filtrare, de căutare, deja ți-am arătat-o. Știi că poți să alegi după nume, după ingredient, după rețetă, după și vrei tu. Dragii mei pofticioși, dacă treaba e bună, nu fac altceva decât ok, să dăm înainte cu rețeta. Ia fi atent cât e de simplu. Uite, dăm start la rețetă. Curți legumele și tai-le în bucăți mari. Vezi? Primul pas. Ingrediente. Hai să vedem și ingrediente sunt aici. Uite, ne le dă bucată cu bucată. După ce am făcut treaba asta, dăm ok și mergem la pasul următor. Pune în oală burta, rasolul, legumele și apa. Ce trebuie să fac? Nimic mai simplu. Iau și ridic capacul, ia privește tu că treaba e bună. Înăuntru am o oală de 6 litri. Ia fi atent aici. Groasă, de calitate, exact și trebuie. Antiaderentă, să fie treaba bună. Vorba aia, poți să și prăjești, poți să sotezi, faci o grămadă de bunătăți la șmecheria asta. Hai, pui olicica înapoi. Ai văzut că se scoate detașabile, poți să o scoți, să o speli. Și acum ce rămâne de făcut decât să pui ingredientele în oală. Prima oară am să pun șolanelele. Ia, un șolanel, două cu cărniță așa și încă o bucată de chept, undeva la vreo jumătate de kil de cărniță de asta cu șolan. Iată, am pus-o aici frumos. Pentru că mai știu și niște trucuri în ale gătitului. Ei bine, știu foarte simplu că dacă pun burta de vită
pistișolane, o să-și ia din bunătăți. Așa că următorul pas e să pui burta în oală. Da, ia uite. Cât am aici? În jur de 600 de grame de burtă. Burta e prefiartă, trebuie să recunosc că e o șorbă de burtă ultra și super rapidă. Hai, am pus și burta și acum rădăcinoasă. Păstărnac, cuțit, ai și eu în bucăți așa mai măricele. Nu trebuie să te complici absolut deloc. Ce mai am? Mai am și 2 morcovi. Morcovul, da, merge de minune. Unde mai pui că e nevoie de el? Tai grosier, te fac cu formitaci cu Wi-Fi, gătește românește. Asta e deviza. Ceapa, simplu, o tai și pasta în 4, nu-mi pierd vremea cu ea că legumele oricum stai grosier de fiecare dată. 2 cepi medii. Și mai am și, să zic, o țelnă mică. O tai și pasta în 4 și îi dai drumul aici. Ce mai trebuie să-i pui? O linguriță rasă de piper boabe. Nu măcinat deocamdată, da? L-ai pus aici. Și evident că dacă mi este permis, eu am să mai pun 3 frunzulițe mici de dafin. Da, mie îmi place ciorba de burtă să aibă așa o leacă de gust de dafin. Puțin. 3 frunzulițe de astea mititele. Le-am dat drumul aici. Ce urmează? Înainte de și urmează, vreau să spun că oala asta mai vine și cu un accesoriu. Da, se cheamă accesoriu pentru legume la abur. Te gătești și la abur. O grămadă de funcții pentru o grămadă de rețete. Dacă ai pus și legumele, dacă ai pus și condimentele, e rândul la apă. 2 litri de apă, zice rețeta, da? Că așa era pe ingrediente. Dacă nu, dai înapoi și livezi. Simplu ca bună ziua. Pun apă. 2 litri de apă. Dacă ai pus apa, trecem la pasul următor. Ia fi atent, șmecherie. Ecranul ăsta poți să-l miști cum vrei tu. Dăm un OK și ne arată pasul numărul 3. Atât de simplu încât nici mie nu vine să cred. Mai ceva ca la neștiutori, ca să nu zic altfel. Hai să vedem ce urmează, că tare sunt curios. Abia aștept să gust să văd și eu dacă o să iasă o ciorbă de burtă nemaipomenită. Că e de aia scurtă, e o rețetă ia ca așa de rapidă. Nu trebuie să mai stai ore în șir ca să mănânci o ciorbă de burtă super gustoasă. Hai să vedem cum e până la final. Zice așa, gătește la presiune. Apăsați start pentru a începe gătirea. Asta înseamnă că trebuie să-i pun capacul. El am pus, el am închis și ia uite tu ce fain e, cu steluții, cu tot ce trebuie. E mâncare interactivă, nu alta. Și ce apăsăm pe start și dăm drumul la buton. Preîncălzire în derulare. Te rugăm să aștepți. Din acest moment am intrat în modul de preîncălzire. Practic, mai întâi se încălzesc ingredientele, după care începe procesul de gătire. Acela în care începe presiunea să dezbine din țesuturile conjunctive, să facă din burtă ceea ce trebuie și da, îmi place nemaipomenit cum jonglează chestia asta. Din alb, în care ești în zona sigură, am trecut pe roșu, în care, atenție frățioare că de acum începe distracția. De acum transformăm rețeta în ceva genial. Și da, tot ce avem de făcut este să așteptăm să treacă jumătate de oră, căci ea are șmecherie. Când e gata te anunță și unde mai pui că se și depresurizează singură. Da, vă arăt la momentul potrivit. Iar cât ingredientele se gătesc în tefalul cu formit touch cu Wi-Fi, ei bine, noi dăm înainte cu liezonul. Pregătesc amestecul de smântână cu gălbenuș, cu usturoi, cu tot ce trebuie ca să iasă ceea ce trebuie. Așa că, hai puțin tică răbdare că ajungem și în etapa în care ne pregătim de degustare. Ce a ieșit și rima. Ei bine, am aici 200 de grame de smântână. Ia cât am să iau și am să o pun într-un bol mai încăpător. Peste, să zicem, secretul numărul 1. La ciorba, la ultima variantă de ciorbă de burtă ce am pus-o pe canalul meu, am folosit iaurt grecesc. Și da, a venit așa cu ceea ce trebuie. I-a dat parte ce lipsea la ciorbă. Practic a echilibrat-o. Nu a fost foarte grasă și nu am simțit gâdirici pe isofag. 10% grăsime, că vorba aia sunt grăsimi bune. De grabă am să pun și 4 gălbenușuri în loc de 3. De ce? Am luat în calcul câte un gălbenuș de fiecare. Acum Dumnezeu mă ierte. Am vreo 100 de ouă în frigider. Dacă am, deși să nu pun, că am. Îi dau drumul frumos aici. Mai pun și o lingură de sare, undeva la vreo 7 grame de sare, zic eu, că e cam singura sare care am adăugat-o până acum. Ia cât aici, 6 căței de usturoi pe care i-am dat prin presa de usturoi, dar cu specificația că la final va trebui să strecurăm. Usturoiul nu trebuie să ajungă sub nicio formă în ciorbiță, pentru că, evident, fermentează, are culoare aiurea și nu prea e ok. Da? Așa că 6 căței de usturoi i-am pus și am să pun și oțetul. În rețetă spune vreo 3 linguri. Acum știți cu toții că ciorba de burtă și ciorba rădăuțeană, clar, trebuie să o faci după chipul și asemănarea ta. Vrei mai multă smântână, pui mai multă smântână. Vrei mai mult oțet, pui mai mult oțet. Așa că 3 linguri eu zic că e suficient. Pun și asta aici și iau și amestec.
până când se omogenizează. E important să pregătiți acest liezon din timp, pentru că oțetul va găti la rece ingrediente. Toate astea vin în ajutorul ciorbei de burtă și în felul acesta nu va mai fermenta. Cât oala gătește, Paul vă vorbește. Această oală magică, cum îi spune draga mea soție, este cea de-a treia generație, cel mai performant multicooker de la Tefal și are o funcție de eliberare automată a aburului la gătirea sub presiune. Este sigur și nu trebuie supravegheat. Practic, când e gata preparatul, fâs și gata. Dragii mei, ne apropiem de ultimul minut în care oala stă și își face treaba sub presiune. Vreau să surprind momentul în care se depresurizează singură. Da, ăsta e un atu al acestei oale. Aplicația îmi spune exact timpul rămas și cât mai am până când termin rețeta. Și deja începe distracția, s-a auzit semnalul sonor. Iată-te! Acum a început și scoaterea aburului, depresurizarea oalei. Aici încă e roșu, deja miroase de numa. În studio pot să spun că e ciorba de burtă, deja o am în farfurie, nu alta. Și aștept până când se eliberează tot aburul. Ia uite tu ce frumos mă anunță că depresurizare în derulare. Te rugăm să aștepți. M-a anunțat și sonor că e gata, m-a anunțat și vizual, prin transformarea culorii din roșu în alb. Iar când deschizi, atenție la abur. Și încă o chestie pe care vreau să vă precizez este că aici în spate este un mic recipient care adună apă. Da, nu am văzut la multe oale sub presiune făcând lucrul ăsta. Practic, când ridici capacul, aburul acumulat pe capac se va scurge în acest recipient. Îl iei, îl scurgi și nu mai ai apă pe masă, nu mai ai apă pe blat, ceea ce e senzațional de mișto. Acum am să-l deschid. Hai să vedem cu grijă și ridicăm și ia-că tu ce bine arată. Ce rămâne de făcut decât să citim ce zice rețeta, ce zice pasul următor. Scoate rasolul și legumele, taie burta fideluțe. Asta am să fac. Am să iau oala cu totul, când vine mai ușor, că pot să fac lucrul acesta. Am să scurg supa, dau legumele deoparte, am să tai fideluțe burta și continuăm cu ciorbița. Ia să și gust să văd dacă e ce trebuie. Da, e făcută, e bună. Abia aștept să gust și burta să văd dacă s-a făcut și ea, că trebuie să recunosc că am fost puțin sceptic dacă se gătește burta sau nu. Mi s-a părut timpul de gătire foarte scurt, de aia zic. Acum să mă ocup de burtă. Tai așa, burta e prefiată, dar dacă ați folosit burtă normală, se poate prelungi timpul de gătire fără nicio problemă. Ia să o gust înainte ca să vedem dacă a ieșit cum trebuie. Da, e ceea ce trebuie. Așa cum bine știți, trebuie să luăm din supa de carne și să o punem peste liezon, să-l aducem în temperatură. Dacă nu facem această mișcare, există riscul să se taie. Și nu prea aș vrea să iasă o ciorbă de burtă acum la final brânzită. Doamne ferește! Uite, am să iau de aici, am să pun aici și în același timp iau și amestec. Vreo 3-4 polonici ar trebui să rezolve treaba asta și să nu se coaguleze oul. Am să pun restul de supă, iar în supa cu liezon, exact cum am spus, iau și o strecor. Nu vreau să ajungă nimic în supa mea. Am pus frumos și uite, deja se vede cum rămâne usturoiul. Luăm frumos cu polonicul, putem trece peste usturoi, în condițiile în care nu e suficient de usturoiat. Hai să spunem că deocamdată ne jucăm noi așa puțin. Și iată, iau franjurile de burtă și le pun frumos în supă. Ce urmează acum, pentru că am terminat acest pas? Ei bine, dăm OK și mergem la etapa următoare. Spune, amestecă smântână, gălbenușul, roțet, sare și toarnă în oală. Și după ce am turnat, iau și pun oala frumos la loc. Am să-i dau OK și îmi zice fierbe. Apăsați pe start pentru a începe procesul de gătire. Asta înseamnă că îi pun capacul și dau pe start. Și îmi zice fierbere înăbușită. Eu inițial am pus capacul și m-a anunțat oala că nu fac bine. Drept urmare mă și corectează. Mare atenție! Am lăsat capacul întredeschis și treaba bună. Își vede în continuare de ale ei. Procesul în sine durează 15 minute, din momentul în care e preîncălzit totul. Acum, principala mea grijă e legată de fierberea acelui liezon. În mod normal, eu i-aș da o fierbere lentă, să nu care cumva să se ducă în clocot, că există riscul să se taie. O leacă mai încolo decât 3 minute. Dragilor, e gata! M-a bărit și telefonul, cum că am terminat ciorbița asta minunată. Din acest moment, eu zic să ne apucăm de treabă, cum spune și aplicația. Poftă bună! Am ridicat frumos capacul. Dragilor, e ceea ce trebuie. Ia, e cremoasă, unctuoasă, exact cum trebuie să fie. Burta e făcută, cărnița la fel. Nu mă duc prea tare cu polonicul ca să zgâri, Doamne ferește, nu, la suprafață așa. Dar fii atent ce bine arată. Acum ce rămâne de făcut decât să o finisez. Cum o finisez? Cu renumitul morcov
prăjit, morcov dat pe răzătoare și prăjit. Ăsta l-am făcut separat, trebuie să recunosc. Ia câtă ăsta. Găsită frumos. Și ia uite tu ce bine arată. Ferească-te. Da, trebuie să recunosc că arată precum ciorbița mea. Și da, dragii mei, haideți să pun în farfurie că nu mai pot de poftă. Am să iau așa cu de toate. Mamă, da, bine mai arată. Bine mai arată. Așa. Un polomic sănătos. Și încă unul. Acum pentru contrast am să pun și câteva firicele de astea de gogoșar la oțet. Și vreo 2-3 frunzulițe doar de amorul artei de pătrunjel. Până îți ridicați ciorbițe de burtă, am aici și smântânică și muștei de usturoi, o leacă de oțet dacă mai e nevoie și ne apucăm de treabă. Ia uite tu aici cum îți gătești românești cu Tefal Cook for Me Touch cu Wi-Fi. Și sincer îți spun, mi-a plăcut experiența. Chiar mi-a plăcut. Am și aplicație, am totul foarte intuitiv, atât de ușor încât pe locuri m-am amuzat copios. Da, e ceea ce trebuie. E potrivită pentru novice, e potrivită pentru oameni cu experiență. E chiar o experiență în bucătărie. Așa că, dragilor, o oală minune, exact cum spune draga mea soție. Și mulțumesc celor de la Tefal că mi-au dat o oală magică. Cook for Me Touch cu Wi-Fi. Ia, privește tu aici ce bine arată. I-am mai pus așa câteva fericire de pătrunjel și da, cremozitate, frate, cremozitate la ea de nu bine scred. Timpul de pregătire și de gătire scurtat mai bine de jumate. Dragii mei pofticioși, ce să vă mai zic? O nebunie de rețetă, o nebunie de gust, de arome, de tot ce trebuie. Tefal Cook for Me Touch cu Wi-Fi și a făcut treaba. Chiar o recomand. Am testat-o, am încercat-o și am văzut că poate. Poate și da, știe să gătească și românește. Așa că dacă vrei să gătești sub presiune, ajută-te de oala minune. Tefal Cook for Me Touch cu Wi-Fi. Cu aplicație, cu tot ce trebuie. Dragii mei pofticioși, un must have. Vai, nu mai pot îmi plouă în gură. E ciorba mea preferată, de aia. Hai. Mai frate. Oameni. Bă, oameni buni. Nu că vreau să laud că vezi, Doamne, Tefal. Nu. Dar credeți-mă pe cuvânt. De mult n-am mai mâncat o ciorbă așa de bună. Ferească-te și bune. Mamă, mamă, cât e de bună. Și o leacă de ardei iute. Oțet, așa. Mamă. Pâniță. Și ăsta da festin. Văleu. Vreau să vă spun doar atât. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată. Că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii. Că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente cum de preparare, să știi ce e de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare când ne vom revedea cu o nouă rețetă super, super delicioasă, rămâi flămâni în amintiri mereu pofficios cu gândul la bunătatea asta de ciorbiță de burtică. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune!